Salutare la toți și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal. Da, în acest episod ne vom juca CSGO cu Miță. După cum vedeți, îl vom trolla cu el și cu NoClip. Da, hai să-l de pe defense să vedem ce spune și el. Alo, mă auzi? Da, salut, salut. Hai să începem runda. Hai. Pe unde ești așa? Ia să vedem. Ești prin site, aștept să-i plantezi bomba. Pe aici m-am urcat pe un scooter. Mamă, băi, ce ai făcut? Băi, cât de aproape am fost. Da. Pentru cât mai multe videouri cu CSGO, nu uitați să apăsați pe butonul de like, de subscribe și, de ce nu, și share. M-ar ajuta foarte mult. Este a treia oară în care mă apuc de YouTube și de data asta chiar vreau să mă țin. Am mare chef să postez și să fac content cât mai calitativ. Da, uite că vorbim și trece și a doua rundă, îl batem pe Miță. Da. Nu știu, băi, nu poți să joci și tu mai tryhard așa, să transpiri un No, pic. băi, duminică. E duminică, Azi e că marți, filmăm, da. prietene. E marți. Mamă! Oh. Da, Cât de aproape. Cât de aproape. Da. M-am lăsat de atâtea ori de YouTube, sincer. Și de data asta chiar nu vreau să mă mai las. Am și oameni cu care să filmez videoclipuri. O să postăm pe acest canal și Fortnite, tot alături de acest tip. O să postăm și Minecraft, Roblox, mai multe. Pe Adopt Me, da. Da, Adopt Me, da, baza, Adopt Me. Bine, Poțiuni. Adopt Me 5M vom posta, o să fie blană, voi face viața unui admin, o zi din viața unui admin sau unui polițist, depinde ce job o să am. Dar trebuie susținere ca să fie toate videoclipurile astea. Da, trebuie. Da. Așa îl încurajăm și pe Miță să-și facă și el un canal de YouTube. No, scoasă. Ba, da, stai că eu știu că îi place. Cu sapa, cu târnacopul. Cu sapa, cu târnăcopul, am înțeles, da. 5-0, prea jucăm. Da, nu prea o duci bine. Dejam deloc așa. Nu prea o duci bine deloc. Nu prea. Fă ceva și tu acum, na. Păi, nu, ce? Încearcă acolo, na. Nu știu, apare, nu știu, te teleportezi. Unde erai? Eram acolo în site. Of, că n-am văzut. Da. Da, cred că așa de scurt este meciul, încât mai băgăm unul, mai repetăm unul. Da, că sigur n-am altceva mai bun de. Da, chiar nu ai. Pentru cât mai multe episoade cu hack, da, să trolăm pe altcineva, și n-aude. Nu știu, scrieți în comentarii că vreți sau dați like acolo să susținere mare, multe vizionări, like, subscriber noi și așa mai departe. Și share-ul e foarte important. Hai că-l batem destul pe ăsta, hai să ne lăsăm să ne bată și el. Hai să arătăm și noi ceva. Sau? Ia să văd acum. Prima rundă luată de el. Hai să vedem dacă întoarce acum rezultatul sau nu-l mai întoarce. Da, pe Minecraft vreau să fac neapărat o serie de survival cu mai mulți.
să avem mai multe episoade, să fie o serie, da, o serie. Avem deja oamenii, rămâne să vedem dacă și ei vor. Sperăm că da. De capul meu, pe unde e ăsta? Gata și cu el. Mă auzi? Salut, da. Da. Slăbuț așa. M-am luat o rundă, nu. Cât s-a putut acum, na. Nu, nu a fost la o Da. grădină, albine cu... Cu târnăcop, cu un alta. Nu, bine. Am înțeles. Crezi că te apuci de YouTube și așa? Da, vreau să mă apuc în forță și să nu mă mai las ca de obicei. Oi. Mamă, exact. Mamă. Shutdown. Hai să mai băgăm încă un Nu, sau nu, să bine. spun ceva. Spune ce? Te-am trollat cu hack. Seri. Da. Da, te uiți pe videoclip după aceea te-am trollat cu hack. Bă, îți dau bloc, pa. Hai, bă, nu te supăra. Nu te supăra că... Na, nu te supăra. Mă auzi? Da, o și ieșit din apel. Da. Cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Darius, el a fost Miță, iar noi ne vom revedea data viitoare. Salut!